Ne aflăm într-un loc unical al Budapestei și anume în cetatea Buda, deci este un loc deosebit de arhitectură, deoarece anume această cetate intră în lista celor 700 care sunt ocrotite de UNESCO. Această cetate include multe monumente de arhitectură, o adevărată mândrie a capitalei Ungariei, printre care este și biserica, mult cunoscută, Biserica lui Matiaș. Poartă denumirea Biserica Maicii Domnului, dar și Biserica Încoronării Regilor. Și totuși ea este bine cunoscută, în primul rând, sub denumirea Biserica Matiaș. Dar să facem și noi, împreună cu dumneavoastră, stimați prieteni, o excursie prin această celebră cetate a Budei.